și că și luat acum, ia să vezi. Că de două bucăți e terminat de lemn, pula mea. De lemn. Uite, stai lemn. Uite, bucată cu bucată. Uite. Uite. Uite dreacu, stai aici la locul tău. Stai aici la locul tău că te găsește dreci. Ia așa. Trebuie să iei cu pana când e uscat. Că dacă nu iei cu pana, și de la dânsul am învățat. Hai, ăsta. Hai, du-te-mi. Cu tu te-ai înghețat.